Și bine v-am găsit la episodul 2 din Căluț. Da, ce nu mi-am dat serii. Episodul ăsta cred... scuze, click dreapta am vrut, scuze. Așa. Episodul ăsta cred că o să plecăm încolo, pentru că am văzut că este câmpie și mă gândeam să încep deja să sap încet până... Oricum o să dureze foarte mult rost, mă rog, n-are rost să minez, pentru că atunci când o să ajung eu la Bedrock de la nivelul, nu știu, zicem 60 și eu o să trebuiască să fac chestia aia foarte mare, vă dați seama că o să am destule resurse cât, nu știu, să construiesc chestia în sine. Oricum o să am nevoie de multă sticlă, e complicat ce vreau să fac. Mai adun câteva oi, tu ești gri. Ai încercat să mă plichizi într-o albă, doar că, n-ai reușit. Mă gândesc chiar să fac o... Sper cât am un stack și da, hai să mergem să începem. De fapt să plecăm. Dacă am văzut ceva din Dead Run e să sar în timp ce fug. Ce era aici? Aia, las că ajunge. Deși ocupă un loc. Vine noaptea? Hai că vine noaptea. Dar stai să facem un... Sabie. Oh! La timp. Mă gândeam, ce pata aia verde de acolo? Ce poate să fie decât un handicapat de creeper? Nu? Și mi-a distrus furnace-ul, for fuck's sake. Și încolo mergem. Toate creaturile alea, nu, fix un creeper, fix lângă chestia aia putea să spawneze, nu? Ce mama dracu? Doar joacă Cătălin, hai să-l trolăm, nu? Mi se pare că în episodul 1 s-a auzit cam încet, deci îmi pare rău. Episodul ăsta o să încerc să vorbesc mai tare sau mai aproape de microfon. Ce tare. Dar nu cred că o să fac o fermă, că oricum sălbătice se pare că e pe același lucru chiar mai bine. Da. Încă era pe ăla. Și că așa face un cal. Clar că și nu prea văzut ca e la viața lor. Am un rang. Câmpii, poate găsim un village. Și poate chiar lângă o să facem chestia aia. Ok, m-am uitat la ceas, 15 minute de acum. Curând trebuie să-mi bag niște rani. Și poate placă video destul de ok. Nu știu acum ce să fac. What the fuck, s-a văzut un copil afară, parcă era nu știu ce creatură. Doamne, ciudat asta, mă. Da, oricum, cred că ți-a zis. Încă un cal. Încă... Nu știu. Nu. Deci, încolo merge. Era 1, 2. 2 în 1. Bine, mi-ar place să fac aici casă, deși parcă aș vrea lângă junglă. Nu știu, jungla preferata mea a fost... Ule măgar, trebuie să am măgar. Măgarul are chest. Mă rog, adică o să încare chestiile. Măgar!
Mă iubește cum merge. Ho, ho. Taci. Yes, mă iubește. Hai, voilà. Da, mi-am consumat umăr degeaba. Ce? Ce aia? Ce ăsta? Ah, când sare, da. Și nu am cu ce să le ia, normal. Da, asta iau alt. Oh my god. Da. Ar fi și mai tare. Oh my god, cai albi. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Peste tot. Câți cai, doamne. Înainte nu găseai o oaie așa. Nu găseai nici oaie așa de dese. Și cu cai. Hai să scoatem oile să băgăm cai, da. Și mișto ăștia albi. What? Deșert? What? Mean what? Trebuie să bag remii acum. E mult mai ușor așa. Era niște căul acolo. Magari. Am nevoie de un slime și, mă rog, trebuie să găsesc un spawner. Să ne saddle sau nu știu. Gui, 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 gui. Gui, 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 gui. Păi, mâncare nu duc lipsă, asta e bine. Și am impresia că nu o să găsim nimic. Ui. Nu! Am vrut să mănânc. Am vrut să fac chiar. Shit, fix. Fix. Luna verde. Trebuie să tunăm și niște cactus și știu, poate vă gândiți că mă grăbesc, dar nu mă grăbesc. O să dureze, cred că, primul sezon, dar să-mi construiesc casa. Și, nu știu. Oricum, o să-mi construiesc o chestie în care să-mi pun chest-uri și ceva, dar nu mare cum ar fi. Înțelegeți voi? E chiar atât de complicat, ce zic eu. Ok, am luat tot. O, ce tare-i zona. E un golf. Right? Da, e un golf. Ce tare. Tentant. Să fac casa în jocul de golf. Oare? Nu ar fi foarte complicat. Mamă, ce călătorie lungă. Da, uite, iar câmpie. Nu bine. Se poate porțiune mică. Trebuie să dau un pic pe normal, chiar dacă să am un lag infernal. Normal. Da, mi-a scos doar 2 frame-uri. Nu, niciun frame nu mi-a scos. Nice. Fugi. Wow.
Double kill. Killing spree. Oh, mate. Cum se zice, mă? Multi-kill. Oh, chocolate. Unstoppable. 15 plus... 15... nu mi simt. Mișto. Wow. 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 Cred că mă stabilesc în zona asta. Și dacă nu-mi place, ne mutăm. Pentru că avem o idee când eram mai mic. Mai de mult, nu știu, în perioadă, nu e foarte... Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ok, trebuie să ajungem cumva sus, ok, am dorit. Da, 10 frame-uri, ei. Wow. Prea tare. Nu, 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 oh, n-am damage, perfect. Cum aș putea ajunge acolo? Eu vreau doar să văd doar incest, dar nu, chiar nu vreau să explorez. Trolololo, chiar nu vreau. Ei, a rămas ăla. Băi, știi ce? Știi ce e ala sub altă? Dacă tot o să ne stabilim în zona asta, o să avem destul timp să vedem ce e acolo. Cal momentan nu vreau, deci e ok. Părerea mea. Hai bucăm ceva. Uite. Oh my god, deci chestia asta e genială. Mai uitați-vă la ea. Am crezut că e mai mare. Demi, dacă era mai mare, puteți să faci o casă în mijloc și era. Era foarte tare. Deși e foarte tare și așa. Și ce e asta așa? Așa să-mi culc aici. Ei. Nu știu. Abar n-am unde. Sunt foarte pretențios când vine vorba de casă. Junglă până găsesc o să dureze ceva. Și ce să fac episodul ăsta un pic mai lung, poate găsim junglă, dacă nu ne stabilim undeva și pornesc episodul 3. Adică filmez în continuare. Nimic în față interesant. Ce? Un cap de... Oh, nice. Nu înțeleg de ce se oprește pur și simplu din sprint fără să dau drumul la Q. W, pardon. Pardon, nu știu dacă s-a auzit niciodată. N-ai fost în zona asta? Și-am cobor... Nu, n-are... Seamănă cu zona aia. Știi ce? Mă stabilesc aici. Și oricum dacă o să găsim o zonă mai mișto, facem un tunel. Sau ne dăm un command block, sau nu știu ce se numea. Și rezolvăm noi, dar uitați-vă ce zonă frumoasă, deci
Wow. Stai așa, măcar continuăm încolo, ca să știu. Că așa nu-mi place să stau de bă. Nu prea se continuă. Fapt, habar n-am cins. Pa, se continuă. Mă rog, facem aici casă. Și cred că m-am spus să fac în mijlocul apei. Sau cel puțin o să fac casa. Mă rog, o să fie complicat. Adică nu complicat. Complicat o să fie construcția și în sine, mă rog. Dar acum trebuie să găsim o parcelă de... Am găsit. O parcelă destul de mare unde să ne construim casa. Să se vadă priveliștea frumos. Pe chestia oricum o să fie în zona asta. Cam asta a fost pentru episodul ăsta. Eu a fost Cătălin și până data viitoare, bye bye.